Bună, după cum v-am zis, astăzi vreau să lucrez în acest jurnal cu grădina secretă. Și am găsit că am făcut lucrările astea la Pitești, când am fost acum vreo 2 luni și uitasem de ele, în paginile astea, așa că aș vrea să le incorporez în acest jurnal și mă gândisem să scot din jurnalul ăsta pentru că mi s-a părut cam prea gros, dar până la urmă cred că o să-l las așa și chiar o să mai adaug la mijloc, la fiecare semnătură, să văd și unde, aici în mijlocul, o să adaug câte o pagină din aceea din asta, una din astea. Cred că o să pun la una asta. Trebuie să fie drepte. Ok. Și o să fie așa. Și la cealaltă o să o pun pe asta simplă. Și tot așa o să o pun în mijloc. Ok. Asta ar veni aici. Ok, asta e mijlocul, dar cred că aș pune foaia asta între plic și acest, că invers trebuia, și acest șervețel. Ok. Uf. Așa. Și ar veni așa. Ok. S-au lipit unde am pus medium din ăla pentru șervețele, dar e ok. Așa. Iar chestia asta, mă gândeam să iasă și în doaie, vine așa jumătate, și mă gândeam să nu o fac ca și semnătură, adică să nu o cos în semnăturile astea, ci să o pun aici undeva, eventual o să fac un pocket și o să o pun ca și extra și dacă vrea cineva să o înrămeze, să o și înrămeze, nu numai sau poate să o folosească și în jurnal, cum dorește. Dar da, aia o să rămână extra. Așa că acum o să scot prima semnătură și o să lucrez pe ea. Mi-am adus materialele și nu mai știu dacă vreau să decupez din asta cu flori, dar o să văd. Însă am chestia asta și mă gândeam să o pun pe marginea unei pagini. Asta este... Asta aici nu o să pun nimic, dar aici mă gândeam că aș vrea totuși să pun ceva. Și mă gândeam că aș putea să fac, dar cred că aici pe partea de interior și eventual în zona asta, pentru că aș vrea să las să decoreze și persoana care va lua acest jurnal și atunci nu aș vrea să pun foarte multe chestii, dar haideți să vedem, că nu știu de unde să încep. Prea multe idei. Atunci o să pun chestia asta, că și merge. Am mai multe aici. Dar cred că asta îmi place cum este. Sau să vedem. Parcă și asta merge. Cred că da. Și nu știu dacă aș vrea să folosesc o chestie din asta și eventual să o cos la mașina de cusut. Ceva de genul ăsta. Să o cos aici pe margine.
Sau aș putea să pun cu washi tape și să prind. Ok, o să mă mai gândesc, că încă nu știu. O să... chestia asta o las așa. Aici pe pagina asta, deci trebuie să prind cu lipici. Că văd că s-a dezdipit, nu știu dacă nu cumva, nu cred că am lipit în zona asta. Ok. Haideți că mi-am adus toate nebuniile. Până la urmă o să... Mi-am adus și chestiile astea și nu mai știu exact unde am pus colajul ăla de l-am făcut pentru acest jurnal, însă stați că mi-am pierdut. Mă hotărâsem că aș vrea să schimb chestia aia pe care o pusesem, adică asta. Aș vrea ceva mult mai colorat și e aici. Vreau să o aleg pe asta, că e și cu fluturaș și cu toate nebuniile. Și mai aveam o chestie din asta care era tot așa roșie și mă gândeam că s-ar potrivi ca să o prind aici, dar am chestiile astea pe care le-am luat de la Kik, cred că de la Kik, nu mai știu de pe unde, sau Jumbo. Și stați că ce e aici, nu mai găsesc nimic. Și aș vrea să le folosesc, nu știu dacă au sârmă sau ceva înăuntru, dar astea sunt fix pentru marginile paginilor. Și aș folosi chestia asta cu căpșuni. Acum o să încerc să văd dacă reușesc să o lipesc, deși aș vrea să fie și pe o parte și pe alta, sau sau până la urmă nu. Până la urmă nu, pentru că aș vrea să iasă în afară. Dar ar putea să iasă și în afară și să o cos pe margine așa. Și cred că așa o să și fac. Și mă gândesc dacă nu ar fi bine să o fac ca un fel de raffle din asta așa îndoit. Și să-l prind aici așa. Cred că așa o să și fac. Dar acum mă gândesc că dacă îl fac așa, atunci o să tai cu foarfeca asta să vedem dacă rămâne așa. Sper să rămână așa, să nu se deșire. Și mă gândesc să pun puțin lipici, pentru că aș veni cu ața aici pe margine, dar tot ar trebui să stea cât de cât lipită și atunci o să pun lipici aici în zona asta. Am pus mult. Pun în partea de sus și atunci în partea de jos o să cos. Ok. Dar trebuie să vină și în partea asta. Okay. O să fac chestia asta până vine aici pe toată porțiunea hârtiei astea de tapet și apoi o să o cos.
Ok, am reușit să o cos chestia asta. Acum, aici, sincer, aș vrea să fie ăsta pus aici, pe partea asta, și să iasă și pe parte și pe alta, în afara paginilor, iar în partea cealaltă o să văd ce o să pun, dar o să lipesc pe marginea paginii deocamdată. De ce nu curgi? Wow, deci foarte greu, nu știu. Am impresia că de câte ori încerc să cos la mașina asta, fiind foarte veche, eu o mai ung, o mai verific, o mai fac, dar fiind foarte veche, dă la teur tot timpul și mă disperă, sincer. Însă asta e, pe asta o am, cu asta defilez. Nici nu știu de când e mașina asta, în orice caz. Prin anii 90, cred că au luat-o ai mei de la ruși, când veneau rușii prin piețele alea. Și așa că asta e, așa arată pe spate și îmi place tare mult cum arată. Problema e că nu stă lipit. Trebuie să aștept să stea lipită chestia asta, să se lipească. Ok. Așa, și pe partea cealaltă aș vrea să pun altceva. Și aș vrea să pun doar pe partea cu... doar în zona unde este acel... toată... Oh, am asta. Cusătura aceea de pe pagină. Și o să pun asta. Sper că s-a uscat ăsta. Ok. Îl întorc așa, ca să stea și uscat. Și o să pun chestia asta aici. O să vină fix așa pe cusătură. Ok. Haideți că pun așa pe cusătură și vedem. Eu sper să o așez fix pe cusătura respectivă. Ok. Deși s-ar putea să nu se mai întoarcă. Dar să vedem. Da, o să rămână așa ca un belly band, așa că o să o dezlipesc de aici. Și până la urmă o să o pun doar pe chestia asta, ca să pot să o dau pe spate. Ok. Și aici o să, cred că o să o tai. Deși e cu lipici. Dar trebuie să o tai. Ok. Iar aici sus am găsit stickerele astea, care le-am luat de la Pepco, nici nu mai știu când. Mă gândeam să pun o floare aici unde e lipiciul ăsta. Că am o floare din asta rotundă. Vai, ce e aici pe masa asta? Nu mai găsesc absolut nimic. Asta să văd că... Pentru că e... ok. L-am dezlipit. Ok. Haideți să vedem ce avem aici. Aș vrea ceva cu alb. Că nu aș vrea să fie foarte multe culori. Oh, oare merge asta? Nu. Că vroiam ceva micuț. Ia asta să vedem. Că dacă îl dau la o parte, o aș putea să-l pun aici așa. Ok. Vedeți că desfac ăsta. Și în partea asta aș lăsa să decoreze persoana care va lua jurnalul.
Aoleu, ce greu se desfac astea. 2 ore mai târziu. Nu înțeleg ce se întâmplă cu stickerele astea. Ok. Și o să pun exact pe porțiunea asta. Nu prea se vede, dar este aici. Ok. Am făcut o pagină. Aici o să las pentru persoana respectivă și pe pagina asta văd așa. Pe pagina asta o să văd ce pun. Mă gândeam ori la o floare din asta, ori nu vreau ceva mare, vreau așa ceva micuț. Cred că o chestie din asta. Și o să pun aici în colț. Deși o să se vadă, trebuie să fiu atentă când decorez ca să fie paginile în tandem așa. Ok. Perfect. Deci așa arată și pe ăsta să pun o ștampiluță. Da, ștampile o să pun la final. La final, când văd dacă mai trebuie sau nu ceva și pe care pagini mai trebuie, ce mai trebuie. Ok. Asta este prima pagină. Apoi, pe asta a doua nu mai fac nimic pentru că este texturată oricum. Aceasta este șervețelul care va fi pocket odată ce coasem acolo. Acum pagina asta. Pagina asta. Asta are o foaie velină și am zis că aici este un buzunărel. Aici, nu știu unde am pus celălalt, poate îl găsesc, deci cred că merge și ăsta galben. Că e galben cu verde. Sau să fie așa. Mai am mai am asta. Stați că am aici o mulțime de chestii. Mai am și asta. Cu trandafiri. Cred că mergea pe... Cred că ar merge, că aici sunt ceva flori. Ia să vedem. Sau e prea mult și eu zic că e prea mult. Atunci aș pune ăsta roz. Sau să vedem ăsta galben cum dă. Ce părere aveți? De ce nu sunteți aici să-mi spuneți pe care să-l pun? Parcă îmi place mai mult la roz. Îmi dă așa un aer mai feminin. Așa că o să îl tai. Ok. Și îl lipesc aici. O să pun pe margine. Ok, iar aici, pe partea asta, nu știu că aș mai pune ceva aici.
ăsta sau uh, stați că mai am pe aici niște din astea. Parcă nu-mi place. Deci să vedem ăsta. Sunt mult prea mari. Oh! Aș putea să pun pocketul ăsta. Pentru că oricum pe pagina asta nu se poate scrie. Așa că o să lipesc ăsta. Și îl lipesc tot așa pe 3 laturi. Că să fie buzunar din ăla dublu. Ok. Mi-ar trebui o coadă de pensulă ca să pot să fiu sigură că nu se lipește zona asta. Vă zic că nu mai am spațiu pe aici. Ok. Ok. Iar în partea asta, aici nu o să mai pun absolut nimic. Aici mai vreau ceva. Pentru că aici se poate scrie. Așa că nu cred că mai pun absolut nimic. Dar aici să pun o floare așa sau o floare așa. Și să iasă puțin în afară. Ia să vedem cum arată. Cred că ar arăta bine, nu? Ok. Să lipesc și floarea asta. Da, aici. Dacă vine, da, merge. Că buzunarelul ăsta este micuț, de ce? Pentru chestii mari. Să-l pun eu aici. Haideți că-l pun aici, că în zona asta oricum nu este nimic. Și o să-l prind doar pe jumătate. Ok. Perfect. Ok. Bun. Încă o pagină, dar trebuie să las să se usuce lipiciul ăsta, că altfel se lipesc toate hârtiile între ele. Următorul este plicul ăsta și cred că vine în genul ăsta. Nu știu aici exact ce să pun, că nu aș vrea să acopăr toată chestia asta. Văd că am pierdut astea cu flori aici. Și am florile astea, mai am și florile alea de la Alexandra și de la Andreea, cred că mi-au trimis și ce am mai cumpărat eu, dar dacă tot le am pe astea, să le folosesc. Ok. Haideți să vedem cum arată. Astea de la Pepco. Și aș pune aici o floricică. Sincer, îmi place cum arată asta. Le pun aici, haideți să vedem. Asta parcă, nu știu, se cam intră în background. Dar până la urmă și ale albe, ați văzut că... Oh, și asta e faină. Așa. O mai am asta, dar asta cred că ar fi așa ceva de colț, nu? Oh, și astea toate. Deci, una din astea care ne place, ori asta, ori asta. Cred că înclin mai mult către asta.
Ok? Și așa arată plicul. E cam lucios, dar asta este. Mi-ar fi plăcut să fie mată. Da, asta e. Ok. Următoarea pagină este chestia asta. Aici nu aș mai pune absolut nimic, că și pe o parte și pe alta sunt destul de aglomerate toate chestiile astea. Însă aici jos, aș putea să pun aici pe margine. Scosesem eu niște buline din alea transparente, dacă le și găsesc. Chestiile astea. Și mă gândeam să le lipesc pe unul din jurnalele acelea cu panda. Am pus așa ceva și mi-a plăcut foarte mult cum au ieșit. O să scot câteva. Și astea sunt din hârtie, așa că ar merge cu un lipici uhu normal. Am aici. Și o să încep cu galbenul ăsta și lipesc câte jumătate. Așa. Și după aia alternez culorile. Oricum aici nu am foarte multe culori. Haideți să iau. Am foarte mult lipici din ăla transparent, dar asta este de craft. Trebuie să mă duc să-mi iau penseta, că mi-ar fi și mult mai ușor cu penseta. Ok. Și cred că mai este ceva auriu aici. Ca să punem și auriu, că nu se poate viață fără auriu. Ok. Și după aia reluăm culorile. Se pare că da așa un look interesant chestia asta. Mi-a plăcut mult, țin minte, și am zis că să țin minte să folosesc în toate jurnalele, măcar o pagină să o decorez așa. Dar până acum am uitat. Cel puțin în jurnalul ăla al meu n-am folosit. Ok. Sper că faceți și voi cu mine ceva și că nu stați degeaba, sau dacă vă place doar să priviți, puteți să și priviți, dar eu sper că vă inspir să și faceți câte ceva. Și așa arată, am pus pe ambele pagini, pentru că oricum vor veni separate în jurnal, adică o parte va veni în prima jumătate a semnăturii și pagina aceasta în cea de-a doua jumătate a semnăturii. Mă gândeam aici, aș acoperi cu un washi tape sau să vedem cu ce am pe aici. Da, știu că îmi pusesem niște washi tape special pentru... Haideți să vedem, că până la urmă am ori ăsta. Cred că ar merge amândouă. Că parcă nu îmi place chestia asta cum este așa. Să folosesc asta. Nu? O să vină așa. Perfect. Și vreau să trebuie să-l pun cu lipici, că oricum washi tape nu este de durată, lipiciul ăsta de pe washi tape-uri. Așa că trebuie să întotdeauna
lipite cu lipici ca să dureze. După câteva luni să se desprindă. Deși eu n-am văzut că s-au desprins, dar ok, îl ducem aici în sus. Ok, să-l tăiem. Oh, mă gândeam că îl termin, dar nu știu dacă îl termin în seara asta. Adică de decorat paginile, zic. Dar s-ar putea să nu. S-ar putea să dureze mai mult. De ce am foarfeca asta boantă? Uf. Aveam una care taie bine. Ok. Am tăiat de numă. Ok. Și așa arată, să pun și pe partea cealaltă. Descăltai dinainte că ce știi peste ce mai dau. Ok. Și așa arată. Ok, aici pe partea asta o să las așa pentru că oricum este destul de mult și eventual cine mai vrea o să pună, eu știu, poate pune pocket sau poate lipi o poză, ceva. Ok, pagina aceasta, asta este vopsită cu ceai sau cu ceapă și are aici urmele astea pe care aș vrea să le păstrez. Mă gândeam să pun un șervețel să acopăr cu șervețel din acesta. Ori acesta botanic, așa. Deci nu puteți să înțelegeți ce am aici pe masă. Nu mai am spațiu deloc. Ok. Partea asta să o acopăr așa pur și simplu. Adică să o acopăr așa. Sau să acopăr partea din mijloc și atunci cred că așa o să fac. O să acopăr partea asta din mijloc cu șervețel din ăsta botanic. Să iau asta de aici, că mă încurcă. Și o să vedem ce mai facem apoi. O să văd unde am chestia asta. Și o să îmi iau o pensulă. Pensula asta. Ok. O să văd ca să și vedeți ce fac. Altfel e degeaba. Ok. Și o să acopăr pe bucăți pentru că ăsta este foarte mare și nu vreau să pierd din el și nici să-l pun aiurea. Okay. Așa. Ok. Acum să dăm în porțiunea asta de jos.
Trebuie acoperit foarte bine și apoi o să vin cu un... să văd ce am. Ori acrilic alb, ori gesso. Pentru că am zis că vreau ca în acest jurnal să fie și ceva ca o lucrare de artă. Sau mai bine zis ca ceva din partea mea. Ok. Uf. Ok. Acum în partea cealaltă. Și mi-am adus aminte că mi-a trimis Andreea chestia asta. Așa că trebuie să o folosesc și cred că și întinde mult mai bine. Eu zic că arată foarte bine pe paginile astea. Mai ales că sunt făcute cu ceapă din asta sau cu ceai, cu nu mai știu care din ele, cu ce le-am făcut. Vroiam să vopsesc cu vopseaua aia de ouă, dar din păcate aia mi s-a mucegăit, așa că nu cred că o mai pot folosi. Data viitoare o să am grijă să pun din timp conservant în ea. Au fost și căldurile astea și cum eu sunt pe partea cu soare, imediat se strică tot ce am. Așa că e de înțeles. Dar după aia asta o să trebuiască să-l las să se usuce și atunci o să mă ocup de paginile următoare. Stați că nici nu cred că vedeți ce pe aici. Ok. Perfect. O să o las să se usuce asta. O să șterg și masa și ne apucăm de următoarea pagină. Pentru că vreau să termin cel puțin însemnătura asta, paginile pe care vreau să le fac cu tehnica asta șervețelului și nu cred că mai am alte pagini pe care aș vrea să le fac. Da, o să o fac și pe asta și asta. Opa, o să o fac doar pe porțiunea asta unde este scrisul. Pe partea asta nu e, deci e doar pe o parte. Și am șervețelul ăsta și ăstea, care le-am luat acum de la Pepco. Cred că, nu știu că nu cumva pe toate le-am luat de la Pepco. Ăsta nu e de la Pepco, dar celălalt este. Și mă gândesc să fac așa ca o, nu știu, aici într-o parte, da, să vedem. Aici într-o parte, de exemplu, aș putea să folosesc chestia asta. Și cred că o să-l decupez sau o să-l rup. Cred că cel mai bine o să-l rup, pentru că va avea un alt aer, nu știu, când îl rupi, parcă iese mai blenduit așa în fundal. Cred că cel mai bine ar fi fost dacă aș fi îndepărtat eu straturile astea. Că celălalt avea stratul îndepărtat, toate straturile astea erau îndepărtate, dar ăsta nu este. Ok. Și aș putea să-l fac așa. Haideți să scot straturile astea, să rămână doar unul. Și eventual celălalt, mă gândesc că aș putea să dau
Mai am niște pagini din astea scrise și aș putea să pun șervețelul peste paginile alea scrise. Ei, na. Ăsta nu mai are numai unul? Parcă îmi dă aerul că mai are un strat. Ok, are numai un strat. Haideți să vedem cât îl pun de înalt. O să scot o țără din trandafirii ăștia, din ultimul. Cred că o să scot. Ok, și atunci ar veni cam până pe aici. Cât e de mare! Ce frumos! O să desfac stratul, are numai unul. Și ăsta tot unul are. Ok. Și o să... Pe ăsta cred că... Nu știu dacă nu cumva o să-l tai. Cred că o să-l tai. Deci el ar fi cam pe aici, așa. Totuși o să-l rup, chiar dacă nu-l rup cum trebuie. Și o să rup și pasărea asta de aici. Să încerc să văd dacă... Sper să reușesc. Mai are un strat. Ok, mai are un strat. Asta era cu 2 straturi. Așa. Perfect. I-am rupt puțin cioculețul, dar nu se vede foarte rău. Trebuie rupt puțin câte puțin ăsta, șervețelul, pentru că altfel se duce cu totul și intră în desen. Ok. Eu zic că arată foarte bine. Ok, și acum o să îl punem, cred că ăsta vine mult mai înalt, deci ar veni dintr-o parte în alta și ar veni până partea asta sus. O să acopăr chestia aia, dar asta este. Nu știu ce era, o frunză de ceapă, cred că am pus acolo. Chiar îmi dă un aer de grădină secretă cu toate chestiile astea. Abia aștept să văd cum se usucă. Dar cred că mâine o să fac atunci desene pe ele și ce mai vreau să fac. Sau ce mai vreau să adaug. Și asta o să-l pun complet. Ei, na. Am pus foarte mult și da, pe afară trebuie să spăl ăsta, materialul ăsta. Și așa arată. Aici am rupt-o puțin, dar când o să intru cu culoare peste ea o să fie ok.
O să le las să usuce, o să șterg aici că e o mare nebunie și apoi o să revin. Sper să mai mi-au aminte unde am avut paginile alea. Aici, cred că singura chestie pe care aș face-o este să pun eventual o floare din asta, ca și un pocket, sau mai am și pagina asta. Aveam o foaie și o să și o scot acum. Aveam chestia asta și am zis că aș face-o ca și pagină care se extinde și mă gândeam să o fac aici și să o îndoi, ceva de genul. Dar vreau la asta sau la... aș putea să o fac aici, la plicul acesta. Pentru că mă gândesc că, adică dacă o îndoi în partea asta, se poate dezdoi și colora. Și cred că așa o să și fac. Și atunci o să lipesc ăsta plicul, capătul plicului aici, dar nu o să-l lipesc fix unde este îndoitura plicului, ci puțin mai încoace, pentru că pe îndoitura aceea a plicului o să cos. Așa că o să folosesc lipiș din asta. Asta e vecina. Nu vă speriați. Că și dacă am stat departe de ea, nu înseamnă că obiceiurile s-au schimbat. Obiceiurile ei, adică. Ok. O să lipesc cu lipiș din ăsta de craft glue, pentru că este puțin cartonată hârtia respectivă și nu o să lipesc foarte aproape de margine, că oricum lipiciul ăsta se va întinde și nu vreau să ajungă chiar în margine de tot. Să încerc să-l lipesc cam cât mi se pare mie că este jumătatea. Cred că e cam așa. Ok. Perfect. Și aici cred că mai trebuie să mai pun. Sau nu? Cred că n-am lăsat eu să se usuce îndeajuns. Dacă a ieșit afară. A dat pe afară. Ok. Acum, pagina asta nu o să mai decorez cu nimic. Și pe acest plic, pe spatele lui, mă gândesc să pun, nu, săculeț, nu, mă gândesc să pun acoperă prea mult și n-aș vrea să acopere mult. Chestia asta mi se pare prea finuță. Ia să vedem, aș putea să pun o pană. Da. Ar arăta superb și o să o prind cu un washi tape din asta, dar o să tai jumătate din el. Adică ceva așa. Ok. Așa și am lipit aici.
Și o să-l prind așa. Perfect. Acum, aici pe partea asta, aici cred că ar merge un... Aba nu, că am zis că oricum se desenează și atunci nu. Dar aș putea să pun ceva sticăre, pentru că astea nu ar... Nu aș vrea nici să acopăr chestia asta, pentru că e vopsit cu ceai. Aveam stickerul ăsta. Și cred că e ok așa. Ori mai am altele. Ia să tai și florile astea roz, că oricum poate pun mai multe. Astea sunt așa. Și astea așa, ok. Nu, deocamdată o să o pun pe asta aici așa. Ok. Și ăsta îl îndoim aici așa. Ok. Iar ăsta îl băgăm aici. Perfect. Totuși aș vrea pe pagina cealaltă, anume pe asta, să pun ceva, ori chestia asta, ori nu. Deci îmi trebuie ori ceva care să iasă în afară, dar am asta de trandafiri, ca să găsesc capătul. Am chestia asta și aș putea să o lipesc. Parcă nu-mi place. Parcă nu-mi place. Haideți să vedem ce mai am pe aici. Ceva care să se lipească. Am asta. Asta e foarte mare. Asta ar merge de un pocket. Ar merge de un pocket și eventual să fac și pe o parte și pe alta și pe partea asta să-l las mai larg și să iasă în afară și eventual acolo să pun un cluster cu o floare sau ceva. Cred că așa fac. Și atunci ăsta îl scot și îl trag la mașină. Ok, l-am cusut în partea asta și asta va veni aici. Și am lăsat și un loc de pix în caz în care cineva vrea să-și pună un pix sau orice altceva. Atunci, pentru că va veni în zona asta, partea asta totuși are nevoie de ceva pe margine. Și mă gândesc dacă nu cumva aș vrea să pun un chestie de asta. Dar cu asta aș vrea să fac, să decorez efemera pe care o să le pun. Și atunci mi-ar trebui o altă bandă. Ok, am găsit chestiile astea și pentru că e pagina asta galbenă aici, cred că ar merge ceva galben. Și pentru că e cu grădina secretă, o să pun ăsta cu flori. Dar, sincer, nu l-aș mai face cu așa îndoit, ci aș prinde așa. Dar acum îmi place sau nu îmi place?
Că parcă nu m-ar mai trebui ceva pe dedesubtul lui. Am asta, ia să vedem cum ar da. Adică, o, da, ăsta e așa finuț, ăsta e de mers peste el. Și mă refeream să fie așa peste. Să vedem cum da. Ok. Nu știu dacă îmi place. Oh. Nu îmi place chestia asta. Ei. Vai, Doamne, ce am aici? Vai, nu mai am spațiu, scuze. Ok. Haideți să vedem. Cred că asta ar merge. Aveam o chestie care era grena, așa, cu mov, cu roz, cu de toate culorile și nu mai găsesc. Dar o să pun pe asta. În zona asta. Pentru că eu zic că ar fi nevoie de ceva aici. Deși, stai să vedem că aici poate lumea ar vrea să coloreze. Și atunci nu. Da, poate cineva ar vrea să coloreze chestia asta și atunci ar veni fix pe zona de colorat. Dar o să pun cât de margine, pentru că trebuie neapărat ceva care să spargă monotonia chestiei alea. Ei. Adică paginile astea două sunt cam la fel. Cred că una din ele care separa astea, oricum aici era plicul. Deci clar aici între astea două mai venea o pagină care e cu, cred că aia cu păsări, dar totuși. Cred că ar trebui în zona asta. Nu știu care e fața, care e spatele. În fine. Așa. Și eu zic că vine tare drăguț așa. Ok. Următorul lucru pe care aș vrea să-l fac este să pun o chestie din asta, dar ceva culori aș vrea. Eventual aici aș pune o chestie de asta roz sau nu. Stați că am altceva. De sub toate chestiile astea am chestii mai micuțe. Vreau ceva cu care să aibă culori. Unde am pus? Haideți că le-am găsit. Am căutat după ele ca după nu știu ce. Am chestiile astea și mă gândeam să fac pe o pagină ceva cu flori și cu... Nu? Că nu degeaba le-am făcut noi și am muncit atât la ele. Aș vrea o chestie care să iasă puțin în evidență. Ok. Și eventual un fluturaș undeva aici. Și încă un fluturaș aici pe margine. Sper că vedeți ce fac eu aici. Ok. Cred că așa o să și fac. Mă gândesc să pun unul și alte culori. Stai să văd ce mai am pe aici. Mai am albastru. Am ăsta albastru. Pentru că aici tot e o pagină cu chestie cu fluturaș.
ăsta nu e atât de îndoit. Oare era mai frumos ălălalt? Ce-am făcut cu el? Cred că l-am pus la loc. Ăsta era. Sau ăsta. Și eventual, da, aici poți să și scrii, poți să acoperi chestia aia și să scrii. Eventual, da, parcă îmi place chestia asta. Nu știu însă dacă nu cumva mi-ar plăcea cu un fluturaj mai mare. Așa o să și fac, o să, nu știu, dar o să-l lipesc cu craft glue ăsta pentru că o să stea mult mai bine. Ok. Apoi ăsta clar cu craft glue pentru că nu stă cu altceva. O să iasă cam tare așa după ce se întărește lipiciul, dar e ok. Trebuia să-l fi lăsat puțin în afară. Ok. Și o să pun aici în mijloc și foarte puțin aici pe margini și în rest las să se ca și cum ar zbura. Ok. Perfect. Și ar veni așa. Ok. Ce aș mai vrea? Aici, de exemplu, aș putea pune floarea asta. Ok. Perfect. Aici, pe acest șervețel, ce am putea face? Aici, de exemplu, am putea ștampila, dar nu știu dacă vreau să fac chiar, să merg chiar atât de departe. Eventual, o să decorez în zona asta, pentru că am fluturașii și am și florile astea. Am fluturașul ăsta și aș putea să pun mai mulți fluturași pe aici. Haideți să vedem. Să mai spargem și monotonia cu unul albastru. Așa. În loc de asta, o să-l pun pe asta. Dar cu florile, nu știu dacă nu cumva aș vrea să creez ca un câmp aici jos. Haideți să vedem. Din flori din astea, cred că o să-mi aduc eu și florile celelalte. Că alea, parcă am mai multe tipuri. Nu se lipesc chestiile alea, așa că va trebui să folosesc tot din astea micuțe, așa. Nu aș folosi foarte multe. Am mai multe așa, micuțe. Și cred că mai am, dar nu s-ar potrivi pentru că sunt din hârtie. Aș fi vrut tot așa de mileu. Flori din astea, ca mileu. Am o floare așa, care se blenduiește, nu o vrem. Însă, astea parcă ies așa din... Adică nu intră chiar în background.
Da, nu știu dacă îmi place, că e mult prea aglomerat. Dacă aveam o singură floare, ia să vedem. Să pun floarea asta și aici să las ăsta să cadă așa. Poate punem ceva mărgeluțe la capătul lui. Cred că mi-ar plăcea mai mult. Nu? Ce ziceți? Ia să-mi spuneți în comentarii dacă vă place ce fac aici. Sau nu. Oh, l-am închis ăsta, am uitat. Dar eu zic că ar arăta bine așa. Pentru că oricum pe partea cealaltă mă gândesc tot așa să pun un pocket. Și că altceva nu ai ce face pe acest șervețel. V-am zis, pe celălalt, când am făcut celălalt jurnal, am pictat cu acuarelă și a ieșit așa ca un fel de întinat. Dar pe asta n-aș mai vrea să pictez. O să pun și astea, să le lipesc. Mi se pare că arată mult mai bine așa. Că e material, practic șervețelul ăsta e dintr-un material așa. Și nu... Adică e material pe material. Eu zic că ar arăta bine așa. Hai, mă. Nu? Ce ziceți? Eu zic că arată bine. Acum, dacă întoarcem, trebuie să lăsăm să se usuce lipiciul ăsta. Vai, nu mai pot de spate. Pe partea cealaltă am chestiile astea și mă gândeam sau, mi-a venit o altă idee. Asta să și vedeți, mă gândeam care-i fața, care-i spatele, nu știu care-i fața, care-i spatele la asta. Nu, cred că așa e. Mă gândeam să îl pun așa pe partea asta ca și un belly band, dar nu știu dacă ține. Ar trebui pus pe un carton. Sau aici așa. Mă gândeam să pun chestiile astea. Că am niște săculeți din ăștia. Sau am organza asta. Și aș putea să pun ca un pocket mai mare aici. Și cred că așa o să și fac. Dacă îmi găsesc foarfeca. Ok. Și o să-l lipesc de data asta, nu mai cos. Pentru că... Cum bine. Deja am lipit chestiile alea și nu mai am cum să cos acum. Ok, o să scot pagina asta, că se va lipi de tot ce am pe aici. Și mai am și pe partea cealaltă. Iar aici, cred că aici o să las nefăcut, în caz că dacă va vrea persoana care va lua jurnalul să facă ea, să poată să își exprime creativitatea. Ok. Să îl las să se usuce undeva aici. Acum pe pagina asta, ca să le scot pe astea. Opa. Pe pagina asta galbenă, tot așa aș vrea un
o danteluță și o împasta cu flori. Ok. Mă gândesc acum dacă să las în partea de jos, pentru că în partea de sus ar ieși în afară, dar în partea de jos nu știu dacă ar deranja. Sau să pun direct de aici, ca să nu mai iasă deloc afară. Și atunci tai aici direct. Ok? Și atunci îl pun așa, pe jumătate de pagină. Ok. O să pun lipiciu aici, pe zona asta. Aici, pe partea asta, aș face ca un buzunărel din ăla în care să bagi într-o parte chestii și să poți să și scrii. Așa că o să folosesc același carton pe care l-am folosit la copertă. Ca să fie așa o legătură între toate elementele. Ok. Ok. Nu. În partea cealaltă, pentru că este pe pagina cealaltă, aș folosi... am chestiile astea, dar mi se pare că sunt mult prea grosiere. Dar am chestiile astea și ăsta aș putea să-l folosesc tot ca și buzunar. Dar nu vreau să acopăr atât de mult. Haideți să vedem. În chestia asta de asta, cred că o să o pun ca și efemera. Aici o să lipesc, cred că în zona asta, o floricică din asta. Și numai bine că se și, adică nu acoperă toate urmele astea care au ieșit de la vopsitul hârtiei. Vedeți că nu mai am voce, dar nu știu de ce mi se întâmplă chestia asta de multe ori. Că rămân fără voce. Ok. Și aici aș pune tot așa o floricică. Dar nu știu dacă nu cumva mai micuță sau altfel de floricică. Am o frunză din asta. Așa că ar merge. Vedeți că o pun pe asta. Cred că ar merge. Ca să nu fie chiar atât de... Și cred că o să pun pe... Să încerc să fie cât mai la mijloc. Ok. Și să punem așa. Ok. Ok. Iar pe partea asta, aș pune
tot așa o floricică aici în partea de sus. Deci aici în zona asta o să le lipesc chestiile astea. Ok. Perfect. Și ar veni așa. O să le las astea să se usuce.